Înțelegeți voi. Acum am pus desfala vibrochen. Frumos detenționez cureaua, bă, dar ce n-aș putea, nu se vede aici. Detenție, stai să se pune așa, cred că e mai bun unghiul. Oricum zoom in nu pot să-i dau mult, că n-am ce face. Bun. Hai să încercăm și o altă perspectivă, așa, nu vrei? Cam mic suportul pentru magnet, da? E ok. Bun, să băgăm și o țigară. O să există, mă, nu spune mie nimeni că nu merg. Nu merg că nu vrei să nu știi. Timpul merge. Vreau să scot de aici ăsta frumos. Îmbusul. Înțelegeți? Hai să vedem. Da, o să vedem. Asta cred că e. Asta e bine, încât mă duc eu aminte. Ce begeșele. Treabă cu semnele. Acum o desfac și o calez sus. Care știe ce lucruri, care nu știe, n-are nici o treabă cu lumea asta. Adică nu mai ies asta. Să fac și o cale sus. Frumos, aici deocamdată nu e problemă. E întinzătorul ăla, numai rola am dat-o jos. Și stai că trusa nu e completă și nici nu am trusele la mine. Am așa niște pârciuri. Și vă arăt cu niște pârciuri. Așa cum sunt eu fraier, cum mă cred toți fraier. O pun la punct. Așa cum o să eu mare metalic, cum au zis ăștia. Eu îs. Eu nu vreau să rup pe ele. Mie nu-mi trebuie din ăștia. Ai, nu poți să-mi faci distribuție cu 30 de lei. Nu poți să-ți o fac. Știi? Nu am ce să fac cu 30 de lei. De plastic și să nu prea o vrea să colaboreze aici, dar nu înțeleg de ce. Telefonul ăsta m-ar ajuta dacă n-ar avea jumătate de chile. M-ar ajuta și eu un picuț.
le spui un preț corect pentru munca care o faci, bă, atâția bani, mă. Dar tu cum crezi, mă, prietene, că să mai fost un bani. Ai văzut? Mai fost un bani, dar mai de mult, nu acum, da. Și eu pus, așa pune românul, 7 kg de silicon. În loc să silicon de calitate, se pună un pic. Și vă așa arăt. Când trag la punctul mort superior, lobby aia e la axul cu camionul, trebuie să fie încolo și unul încolo. Ca un V, așa, ca un Y. Dacă nu e așa, nu poți să reglezi pompa. Atât o muți încolo și încolo și capacul încolo și încolo, până nu iese flăcărinie. Cine știe ce vorbesc. Pentru cine nu știe, nu știe. Acest niște operațiuni destul de simple. Demontez și partea asta de aici, frumos tot, pentru că am nevoie de spațiu ca să pot să mă uit și la, și să scot capacul mai ușor, dar să mă uit și la volante. În bătaie de joc. Atât de strâns ăsta, că ăsta se distrânge invers, din chiuloasă. Când merg la din ăștia care sunt mecanici. Așa, zâșă mecanici, că dacă ai sâmbți la mână și pui aici garnituri noi când schimbi asta, nu mai poți să-și problema asta. Asta e, mă duc că... Uitați după ce semne, m-a zis ăsta că m-a făcut distribuția ni. Semn cu vopsauă, semn cu vopsauă, semn cu vopsauă, semn cu vopsauă, semn cu vopsauă. Uitați cum îmi lipsește șurubul, fiți atent. Și de la folie m-a furat unul. Și de aici din față, aici m-a băgat șurub normal în loc din ăla cu Torx. Asta nu-l mai am, la fel și în partea asta, îmi lipsesc două șuruburi. Aici le mai am pătate. Asta e desfăcută. El dat asta jos numai, cu relușa asta, aici. El nu a dat asta jos, o scot afară să se uite, să vină vibrochen, să blocheze. Uitați unde e semnul de la pompă. El nu a blocat nimic. Uitați, și eu zic că merge bine, zic că nu, n-are nimic. O iau iară la rând. O iau la rând că n-are rost. Scoatem iară întinzătoare, scoatem tot. Ăsta la radiator. Îl dau jos, o luat, ori o pierdut din fiecare câte un șurub, ori o luat câte un șurub din fiecare. Păi nu facem colecție, tata. Eu am evitat să fac distribuții, că mi-e groază de ele, da. Dacă-s nevoie, ce de naștere știu să fac. Și nu prea colectez piesele la oameni. Dacă desfaci, trebuie să fie cât de cât echilibrat. Eu mai am o oră, două maxim, și am pornit-o. Și o fac să pornească și la sfert.
dar nu pierd jumătate de piesă. Și tu, ca să pui distribuția la punct, cum ai verificat aici pe cutie? Unde e semnul? Unde te-ai uitat pe-ntre așa? Cum ai făcut? Că eu știu că trebuie să demontez asta jos. Ăla nu te încurcă acolo tubul ăla, că ai luat-o de aici și pus-o de sus. He? Cum te uiți la semn? Te uiți pe-n tub așa? Și vezi dacă îi corespunde semnul după vibrochen cu ăla după volantă cu tot? Hai să fim serioși, că nu-i nimeni prost. Imediat e gata. Fata lutată. De ce v-ați stins? Degeaba? Uite tot astăzi, da? Vom vedea. Vom vedea. Cum fac ăștia? Spus că s-ar bate, ce-am la bidur. Ce fac, piții? Ce faci? Piții sunt mățele care mai trec pe la mine până acolo. Ce faci? Păi ce faci? Păi el mai mult să sperie că mă vei da. Ce săracul ăsta ai dus cu pluta rău. Are nimeni ce să-i mai facă. Asta are de sens. Du-te în pizdă. Asta că nu umblu pe aici. Aici luptați, suport la conductul, mufe, chestii, treburi, valori. Tu de ce nu te-ai mișcat oare? Ai avea ceva în plus sau în minus față de restul? Acum cred că te-ai mișcat un pic așa. După cum am și știut, și văzut, și constatat, asta e părci, dacă s-o găta bătăie la tot, e pusă gătă în arche. O să desfac asta, să-i schimb bateria cu unul mai ca unul. Bun? Hai să te vedem. Tu din asta vrei să fii, nu? Asta aici, el e din ăla mai micuț, un pic, o să se bat, nu știu ce fac săr pe ăsta garduri. Am încătat concursul de 100 de metri garduri ăsta. Să dăm jos. Și astea. Și la vibrocen. Că e vibro. Vibro-mibro. Ce ne fac atâta? Hai mă, te ghezi de ceva de metal. Azi nu prea, cred că mâine. Ed.
da capul meu, mă. Bă, voi vă gândiți, mă, când ne-o strâns, mă, șuruburile, mă, la vibrochen, mă. La folie. Mă duc să duc lanterna aia de urgență. Păcate, n-am o descărcate toate, dar îmi place de băiatul ăsta, că lucra bine aici. În bătaie de joc, colocate. Hai să slăbim un pic, că trebuie să va la încărcarea. Să te slăbim un pic și pe tine. Slăbesc întinzătorul de la... Așa, mă, tata, frumos, elegant. Așa, frumos, până la maxim, trebuie să stai tu. Cureaua mică. Bun. Asta se slăbește ușor. Și se întinde la fel de ușor. Aici, mai mic. Mai mic un pic, ui. Mai mic. Mai mic de așa. Și mă tot aruncă ăștia, mă, ce dracu fac? Da, nu-i bine să dai truc, să dădeai la un împrumut. Și împrumut s-o făcut, nu mai am nicio piesă în trusă. Și numai ce-am cumpărat ăsta, mi-a dat și 200 de euro. 250, nu știu, 200. Am lăsat-o plouată în ele, nu mai pot scoate. Oh, păi tu nu ești. Cum să sun? Ăștia trusa asta nu mai iese de nimeni în viață.
că tot ce cauți, aia nu vei găsi niciodată. Îl pun și-l trag pe mox. Va în gură cu trusul cu tata. Bun, de cât încă a făcut pe el? Am uitat așa. Hai să încercăm de aici, din partea asta. Trebuie H5, da. Cu ăsta, nu? Poate că merg cu ăsta. Vedeți? Mie durează și mult, că eu le iau și le și pun la loc. Așa nu mă să-mi dau așa durează. Nu are rost. Așa pierd. Și mai pierd șurubul și trusă. Luăm că ne știm să lucrăm. Asta a fost desfăcut, nici nu a fost strâns, mă. Nici asta, măi, omule, mă. Uitați-vă cum și-o bătut joc, mă. Aaa, wow. Uitați-vă cum și-o bătut joc de mașină. Nu mai putut să strângă șurubul, că... Ce-o zis tu, fraierul ăsta, nu-l... Nu-l pot arde cum vreau eu. Și... Au văzut că nu-i mere. Ce-o zis? Da, mai încolo. Bine, nu așa. Dar mă dracu. Păi faci un lucru ca lumea și să te lauzi chiar mecanic pe fălmă. Fălmă, pârciule. Mecanic te numești când ai luat mașina și ai verificat-o de la A la Z. Cum ți-o spus omul, să tragi distribuție, că ai obligat să te uiți la distribuție, nu ce ți-o spus omul. Dar așa se reglează, pompa. Verifici, vin eu ca și client să spun eu ție ce să faci. M-a lămurit. Telefoanele mi le repar singuri, mașinile la fel. Dar nu strâns șurubul aici la paleta de la Bimet, cu unde e paleta de la Bimetal. Nu ce frumos ies. Nu trebuie să faci niciun troncăneal, nimic. Mulți să mai sunteți mecanici, schimbători de piese. Vine omul, s-a stricat aia, s-a dus piesa, ai schimbat-o și dacă mi-are bine, dacă nu, deloc îi spui răspunsul. Nu știu ce are. Uitați aici cu trusa incompletă. Lucru. Trusă incomplectă, incomplectă rău, nu că lipsește una. Mi-a răzmințit oamenii, da, că am făcut, am pus, ce ai pus, mă? Ce ai pus? Ce ai pus? Ai pus spumata, ai pus-o la gard. Trebuie întreabă om vreun detaliu. M-ai făcut așa, s-a mai făcut așa, vă uitați rău, păi da. Cum ai desfăcut asta? Hm? La vibrochen? Astea desfăcute? Șuruburile? De-aia m-o și-o pica șurubul ăsta. M-o fi lăsat de slucul, o pun așa cu mână și de acolo și până aici ca să pica pe jos. Păi
tot aici. E mai de comun. Asta e strâns. Cum ai dat asta jos, să te uiți la sân? E făcut aici cu carioca sân. Asta e sân. Ce să facem? Măcar așa o altă limba, ia? Asta e strâns. Asta e și o prost, cred că. Asta? Asta e un pic strâns. Cred că asta nu a avut scule. Dar e rotunde. Nu a avut scule. Scule și ce-o zi, doamnul cu milă, bă, că o și-o da două tibaroase în fulea asta. Nu știu dacă le arunc acum noapte pe jos, mă, nici știu de unde ies. Asta are o bucșă. Bun, hai să vedem cu voi unde e strâns. Așa știu. Asta are ceva boală. Unul a fost strâns un pic, asta alt. Aia de cap. Asta alt o strâns din rupt. Bătaie de joc. Acum să se vede că nu folo niciodată de aici. Așa. Aici trebuie să verific eu și furtunele astea de vacuum. Asta e adăugat cu teu. Adăugat cu teu, nu s-a schimbat cât. Îți fute nu ce face vacuum la turbo, bravo, mă. Proșca noaptea. Nu ai ce să zici. Am avut eu furtună de vacuum. Mult. Adăugat, el e rup și l-a adăugat cu o bucățică de plastic. Tata. Hai să facem un pic. Scule de astea mai încă. O să ne uităm aici un pic. Asta vine. Plasticul. Asta jos, frumos. Cu o cheie de 13 pe care o am pregătit aici și se va pune pe prelungitor.
cuptorul de la pachetul mediu. Îi dăm două șocuri și l-am desfăcut. Asta nu a făcut treaba asta, vă spune băiatul din ce cauză. Așa. Asta încă nu mai are nicio probleme. Hai să vedem. Am așa mai. Asta e cheia specială de jos, da, o am. O am, nu. Am venit eu că fac distribuții, da, o am. Nimic că motorul, nu că motorul nu mai are, hai să ajungi la gaură să blochez. Bine, e ridicat. Bun. Trebuie ceva cu... Se blochează aici. Da, aici blocăm noi altfel. Aici am picat șot, că nu prea am o cale de blocat, dar... Aici se blochează cu 11 la perfecție. O să-ți destrângem dreapta, dacă îl blochezi așa, lasă să-l destrângem dreapta. Cum e sărită? E sărită distribuția un dinte. Și de la pompă e sărită 3. Nu m-am calat aici și o să le iei.
Asta trebuia să fie după, și după semnele lor, nu după semnele din fabrică. Asta trebuia să fie mai în spate. Cu un dinte. Și asta trebuia să fie mai în spate cu 1, 2, 3, 5. Și atunci cum să meargă? Când îi vezi pe ăștia, mecanic, ești mecanic, da, da. Am dus să mă duc scola să le presez. Scula. Hai că revin imediat.